Salutare toată lumea, eu sunt Alex Boss și bine v-am regăsit la un prim episod de FIFA Mobile 2020. Și astăzi vom face echipa mea 1. Haideți să vedem ce o să iasă. Și nu uitați să apăsați like, butonul de like și butonul de subscribe. Haideți prima oară să începem cu portarul. Portarul este Larssoneru ăsta, este un portar foarte bun pentru overall-ul meu și o să începem de la fundaș. Primul fundaș este acest bețel și este bun, cât de cât, nu pot să zic că este foarte bun, dar este bun. După următorul o să fie Eric Garcia. Scuzați-mă că mă bâlbâi, dar echipa mea... scuzați-mă că mă bâlbâi, dar nu mai sunt obișnuit să fac vloguri și episoade de gaming, dar o să mă obișnuiesc eu. Și următorul o să fie la port. Stai să mut acest buton. Și dacă se aude ceva, să știți că mănânc niște struguri. Și următorul o să fie Geleno, care o să-l schimb. Așa, nu este o carte foarte reușită, dar îmi place că are viteza foarte mare și are shooting-ul cât de cât ok. Următorul va fi... și știu că nu sunt toți pe pozițiile lor, dar scuze. Aici i-ați văzut mai pe toți. Scuzați-mă, da. Așa, aici o să vină Dele Alli. O să tai eu un pic pe filmare. Vă rog să mă scuz. Așa, și următorul va fi acest jucător și următorii. Da, ați văzut cine sunt. Isaac, care l-am cumpărat acum de curând. Și domnul nu știu, Quareola, nu știu, Chiarela. Și aceasta este echipa mea, nu știu dacă este foarte strălucită și din păcate avem doar 2 minute și 32 de secunde și cred că haideți să încercăm să văd dacă pot să îl cresc un pic pe Dele Alli la 95. Nu prea pot pentru că nu prea am bani, dar acum cu voi pe filmare, haideți să ne luăm un CB sau un RM puțin mai bun, să vedem dacă am bani. Și vom da și niște meciuri. Și nu v-am spus, Isaac este acum cumpărat mai nou și de asta nu prea am eu atât de mulți bani, dar nu am atât de mulți bani pentru că am dat 3 milioane 800 pe el. Știu, l-am luat foarte ieftin, dar... ...94, haideți că scriu 94, poziția LM, să ne uităm la niște LM-uri bune, haideți să scriu 4, o să-l vindem și pe ăla, haideți să spunem că-l vindem și 700.000 o să pun prețul aici, 700.000 sau chiar mai mult. Sunt niște prețuri foarte bune, dar cred că nu râmă, scuzați-mă că am făcut această prostie din greșeală, scuzați-mă. Și din păcate, haideți să scriem aici 95, poate găsim pe cineva. Dar este la 1 milion. Haideți că... nu știu. Cred că bag 800.000. Hai că 1 milioane dacă ceva. 800.000. Da, nu prea avem bani. Dar pe parcurs o să îl schimb eu. Haideți să dăm niște meciuri la versus attack. Așa, play. Ca să nu vă plictisesc cu 2 minute și nu vreau să vă pierd doar 2 minute, vreau să vă pierd mai mult timp.
să zic așa. Destul de bun. Destul de bun. Sunt curios cum este Isaac. Din păcate am pierdut mingea și încercăm să dăm așa gol, dar din păcate nu am dat. A apărat portarul. Și șut, dar iar nu a fost. Isaac. Fault. Este foarte bine. Și eu ascult, eu încerc să dau la fel ca și Totul Mobile. Este un jucător foarte bun de FIFA. Dacă nu-l știți, vă recomand să vă duceți pe canalul lui de YouTube, să-i dați acolo un like pentru că merită. Este foarte bun și îi fac un fel de promovare, chiar dacă el ar trebui mie să-mi facă o promovare. Pentru că este mai mare. Nu cu mult, dar este mai mare ca mine în abonați, da. Dă foarte bine Isaac, chiar dacă am dat eu așa strâmb, cum s-ar spune. Și se pare că joc cu un adversar destul de bun dacă mă egalează. Da, și din păcate aproape m-a bătut. Dar să nu vă recomand echipa mea, știți de ce? Pentru că nu prea sar cu echipierii, jucătorii, nu prea sar la cap și este un dezavantaj foarte mare. Dar nu este nimic, o să mai dăm încă vreo 2-3 meciuri. Și o să-l pun așa direct, nu mai stau să le editez. E destul de bun ăsta. Dar ghiciți ce, nu este mai bun ca mine. Eu trebuie să fiu mereu fresh, dar nu prea pot pentru că mă dă cu adversari foarte buni. Nu pot să zic nici din greșeală, dar am dat destul de foarte prost. Încerc să dau finez și nu prea am reușit să dau. Și Isaac, bine Isaac. Este un jucător foarte bun Isaac. Dar eu nu mă joc de atât de mult timp, cum credeți voi. Eu mă joc cam de nici o lună nu mă joc. Știu, m-am jucat ca un disperat, cum s-ar spune. Am dat din greșeală șut, scuzați-mă. Mă joc doar de nici o lună. De 2 săptămâni maxim mă joc. Dar nu pot să zic nici eu că sunt foarte bun. Pentru că nu eu am jucat în tocmai. M-a ajutat, nu s-au jucat ei. Bine, le-am mai dat și lor un meci când mi-au mai cerut, dar eu m-am jucat aici. Ei m-au ajutat doar cu jucătorii. Mi-au spus care sunt mai buni și pe care să iau. Și un coleg de-al meu are 111 la scor, la overall. Și m-a ajutat și pe mine. Și alt prieten care avea mai mult, acum avem cam egal eu și cu prietenul meu. Unui prieten, hai să zicem Andrei și unui prieten, haideți să zicem Mitică. Deci Mitică are 111 la scor și Andrei are cu 2 mai puțin ca Mitică. Da? Și da, ei m-au ajutat. Andrei și cu Mitică. Bine, nu îi cheamă pe așa, dar vreau să le păstrez identitatea. Nu că aș avea eu prea mulți abonați, dar în fine. Asta e partea a doua.
Dar, da, aș vrea să le păstrez lor. Identilingura. Și dacă vreți o să fac un video și cu ei. O să fac un video în care o să ne jucăm toți FIFA. Cred că o să încerc să fac o webcam atunci. Dar nu știu, vedem. Văd că dă foarte bine Isaac. Le-am luat pe toate din prima. Bine, mereu le-am luat aici din prima, dar în fine. O fi fost și greu. Să vedem de câte minute filmez. Haideți că mai fac meciul ăsta și o să închid aici pentru că o să mai apară încă un video pe canal. Și nu vreau să vă plictisesc cu 2 videouri într-o zi. Bine, nu într-o zi. Dar mi-am luat și gol. Super prost, am dat dribbling-ul mult prea târziu și aici am dat dribbling. Foarte prost am jucat. Foarte, foarte prost am jucat aici. Bă, nu știu ce am de joc atât de prost, dar... Nu știu. Hopa! Dacă sărea așa și Ali la cap, era... La cornere vorbesc. Oho! Gol, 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 gol! Ne întoarcem și un șut frumos, dar din păcate apără portarul. Din păcate. Și aici este gol, gol la port. Bravo. Foarte bine la port. Foarte, foarte bine. Și Isaac recuperează mingea. O pasează către Quagliarella și Quagliarella dă gol în minutul 45 cu 1 minut prelungiri. Și Isaac se ducea, dar din păcate s-a terminat prima repriză. Așa, noi începem. Camuel ăsta, așa, face un dribbling foarte bun. Dă o pasă la Isaac și Isaac nu iartă pe nimeni și Isaac a dat gol foarte bine. Foarte, foarte ca lumea. Așa. Isaac se duce. E un sac. Să nu mai supărăm, băieți, pe Isaac, că poate șut de la distanță cu Isaac și nicio șansă să apere portarul. Bun, bun, bun. Ali se duce să recupereze mingea, nu poate. Trece atacantul celor adversarilor, dar nu. Se duce Quagliarella de dribbling și pasează lui Isaac. Isaac șut și gol Isaac! În minutul 60 gol Isaac. Eu încerc să mai comentez aici și ca și cum că nu avem comentator pe FIFA și încerc eu să comentez aici. Așa, șut Quagliarella și din păcate apără portarul. Bun, bun și din păcate pe lângă poartă. Cornel, cum îi zic eu. Încercăm să am recuperat mingea. Dăm o pasă către Brooks. Brooks la Ali. Canuel la
La Jens, dar din păcate este offside. La Jens. Și peste câteva zile o să mai luăm un jucător de 100 la event, la top prospect. Și o pasă către Isaac. Isaac șut și din păcate apără portarul. Și nu este corner. Linez încearcă o pasă pentru Isaac, dar din păcate nu reușește. Brooks se duce să ia mingea și o recuperează. Așa. Canuel la balon. Canuel. Hop. O pasă către Quariola și dă gol din fericire și este 7-2. Să vedem dacă mai dau Alex Boss un gol. Sperăm că da. Să zicem că nu și să sperăm că da. Și din păcate nu mai reușește să mai dea încă un gol, pentru că în câteva secunde și s-a terminat meciul și cam aici am fost și eu și voi. Eu am fost Alex Boss și pa!